Seria 8. Stoicismul. Filozofie de viață sau mască. Episodul 1. Ce este de fapt stoicismul? Curaj, virtute, luciditate, nu tăcere și negare. Am fost învățați că tăcerea în fața durerii înseamnă putere, că dacă nu arăți nimic, ești stăpân pe tine, că dacă simți prea mult, ești slab. Și așa am început să ne construim ziduri în jurul inimii, să ne ascundem sensibilitatea sub masca controlului, să numim autocenzura maturitate și răceala echilibru. Dar ăsta nu e stoicism. Ce este de fapt stoicismul? Nu este negarea emoției, nu este fuga de suferință, nu este reprimarea umanului. Stoicismul este o filozofie vie, născută nu din frică, ci din înțelepciune, o artă de a trăi în acord cu natura, cu realitatea, cu ceea ce este. Este curajul de a simți, de a observa tot ce trece prin tine și de a alege conștient cum răspunzi, fără să reacționezi compulsiv, fără să te pierzi, fără să închizi ușa inimii. Stoicismul nu înseamnă fuga de emoții, ci libertatea de a nu fi guvernat de ele. Stoicii nu îți spun nu simți, îți spun nu te identifica cu ceea ce simți. Nu-ți cer să devii rece, ci să devii lucid, să înțelegi că între stimul și răspuns există o alegere, iar acea alegere este spațiul tău sacru de libertate. Stoicismul nu cere să fii de piatră, ci să fii prezent, să poți rămâne cu tine și cu celălalt și cu viața, fără să fugi în iluzie, dramă sau autosabotaj. Să simți totul și să nu te prăbușești, să fii centrat, nu blocat, să fii deschis, dar ancorat, să fii blând, dar vertical, să alegi claritatea, nu armura. Stoicismul este despre alegere, alegerea de a nu fi sclavul impulsului, alegerea de a cultiva virtutea, nu imaginea, alegerea de a nu reacționa la tot ce te mișcă, alegerea de a trăi cu sens, cu scop, cu onoare. Întrebări pentru tine. Când taci, e din luciditate sau din frică? Când nu spui ce simți, e din echilibru sau din rușine? Ce parte din tine numești forță, dar e de fapt închidere? Poți rămâne deschis și totul stabil? Poți simți totul fără să te lași definit de ce simți? Aceasta este baza stoicismului autentic. Nu o mască, ci o alegere. Nu o fugă de emoție, ci o înțelepciune care înțelege emoția, dar nu o lasă să conducă viața.